زبان ما شرفانه. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, să vizionați videoclipurile mele și, de ce nu, să le distribuiți persoanelor interesate de acest subiect. Bun, eu acum când filmez suntem miercuri, 13 noiembrie și da, mă umflă râsul pentru că fix același videoclip eu l-am filmat ieri, adică marți, și când a fost momentul să-l editez, ce să vedeți, nu aveam sonor, nu aveam sunet absolut deloc. Pentru că da, am schimbat ceva lumini, am luat alt trepied cu microfon încorporat și na. Până m-am dezmeticit eu, această bătrână în ceea ce privește tehnologia, am distrus totul. Dar, my scent of the day, astăzi, miercuri, este un combo, o variantă de layering, descoperită pur și simplu din întâmplare, cum de altfel eu descoper toate variantele mele de layering. Este genul de aromă de sezon, aș putea spune, dar trebuie să fii acea doamnă sau domnișoară în zona gurmandelor și, de ce nu, în zona, cum să spun eu, aromei de piele întoarsă. Pentru că eu astăzi port Vue Patisserie, da, din nou, de la Emir, Paris Corner, combinat cu ghilimelele de rigoare cu Meringue de la French Avenue. Nici nu știu ce să vă mai spun despre aceste parfumuri. Ele două, ca parfumuri de sine stătătoare, sunt Beast Mode. O să vă las aici din ce se inspiră Vue Patisserie și aici din ce se inspiră Meringue. Da? Xerjoff și BDK. Dar, pe lângă faptul că sunt extrem de apropiate, sunt și, cum să spun eu, arome oarecum bold, de fapt nu oarecum, chiar sunt bold, sunt arome puternice, sunt arome, cum se spune, in your face, superbe ca parfumuri de sine stătătoare. Însă, în momentul în care pe o parte a corpului îți pulverizezi Vue Patisserie și pe cealaltă parte Meringue, crede-mă că ești vedeta oriunde ai merge, crede-mă că toată lumea te va întreba cu ce te-ai dat și crede-mă că vei mirosi diferit. De ce spun diferit? Vorbind despre două parfumuri inspirate, pentru că aromele lor se împletesc, se combină, se completează de minune. Pentru mine categoric 10 din 10 și oricum, cel puțin în ceea ce privește Vue Patisserie, nu știu, tind să cred că este gurmandul meu preferat de vreme rece, cel puțin în acest an, da? Pur și simplu ador Vue Patisserie. Am și backup pentru el, sunt asigurată, de altfel cum am și backup pentru Meringue. Ambele le puteți găsi pe site-ul celor de la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu, partea ce livrează în afara României și nu în ultimul rând arabianscent.net. Și pentru ambele parfumuri, codul ROJ25 va aduce un discount de 10% la absolut orice achiziție, indiferent că vorbim de parfumuri full size, indiferent că vorbim de decanturi, cod valabil și reducere valabilă pe cele 3 site-uri. Oricum, în bara de descriere veți avea detalii, link către fiecare parfum despre care vă voi vorbi astăzi, link către grupul meu de Facebook Frag Family, link către contul meu de Insta și nu în ultimul rând către contul meu de TikTok. Bun. Ce am pregătit noi astăzi? Ei bine, astăzi a venit momentul unui clip mult cerut de voi și anume topul, dacă doriți, inspirațiilor
Middle Eastern din 3 parfumuri. Și anume, de fapt, cum îmi place mie să spun, Delina and Company, pentru că avem inspirații pentru Delina prima variantă, Delina la Rosé și nu în ultimul rând Delina exclusiv. Însă, în afară de aceste inspirații, la finalul clipului am și 2 mențiuni speciale, honorable mention, cum se spune, legat de 2 parfumuri. Dar la fiecare în parte vă voi împărtăși experiența mea personală. Atenție, disclaimer de la bun început. Fiecare percepem diferit parfumurile, fiecare, slavă Domnului, avem gusturi diferite și nu în ultimul rând fiecare prindem performanțe diferite în ceea ce privește un parfum, pentru că și fiindcă performanțele țin de mai mulți factori. Hidratarea pielii, hidratarea corpului, cantitatea de parfum aplicată, dacă aplici și pe piele și pe haine sau doar pe piele sau doar pe haine și așa mai departe. Bun, voi începe cu primul parfum inspirat din Delina, prima variantă, Delina OG. Vorbim aici despre un parfum de suflet, dacă doriți, pentru mine, deoarece a făcut parte din primul unboxing Parfumas de pe canalul meu de YouTube. Un parfum care trebuie să-mi achiziționez backup la el, pentru că mai am, dacă nu mă înșel, undeva la 10 ml în această sticluță. V-am făcut aici recenzia parfumului și variante de layering și, bineînțeles, vorbim despre Souvenir Floral Bouquet de la Afnan, care vine în această sticluță tip Bebelow, cum îmi place mie să-i spun, sau Bibilow. Da? Pur și simplu, nu știu, de când am văzut sticluța m-a dus cu gândul către acel buchet de mireasă. Nu știu. Multora poate vi se pare chici, tumaci și așa mai departe, însă a mie mi place. Scuze. Bun. Vă las notele afișate pe ecran și ce avem noi aici? Ei bine, da, și nici nu e nevoie să apropii blotterul. Avem bergamotă, lici, rubarbă, bobocul acela de trandafir și da, eu, acea neiubitoare a notei de trandafir în parfumerie, sunt înconjurată de inspirații din Delina and Company cu trandafir. Bun. Este genul de parfum din categoria Beast Mode. Beast Mode, ceea ce mă privește pe mine, pentru mine, Beast Mode înseamnă acel parfum care îl poți simți și după duș, acel parfum care umple o încăpere, cel puțin, acel parfum care durează, slavă Domnului, pe piele, pentru că se subînțelege. Dacă spun că trebuie să-l resimți și după duș, durează foarte, foarte mult. Ei bine, Afnan Souvenir Floral Bouquet bifează cu succes toate aceste cerințe ale mele, iar twistul acestui parfum, pentru că la fiecare parfum o să vă spun și în opinia mea și în percepția mea care este twistul, da? Care e treaba cu el. Din nou am uitat să menționez, nu dețin full size nici Delina, nici Delina la Rosé, nici Delina exclusiv, însă le-am testat și paratestat și nu numai în magazin, ci mi-am comandat și decanturi. Ca să pot veni aici și vorba aceea să nu vă spun că ai vers pe pereți și așa mai departe. Iar twistul de aici, în opinia mea, constă în faptul că duoul sau combinația lici și rubarbă este mai proeminent. Acest duo, da? Acest combo de note, mie mi se pare că este mai proeminent decât în Delina, varianta originală. În plus de toate, ce îmi place mie foarte, foarte mult aici, din nou, am senzația că acordul de bujor din acest parfum este redat mult mai natural și realistic decât în varianta originală, între ghilimele. Nu știu, mi se pare mult mai evidențiat. Da, ai în continuare, pe măsură ce se dezvoltă, ai și acel mos cambrat, atingerea aceea de lemn de cedru, ai și o vanilie foarte, foarte reușită în acest parfum.
Dar, pe ansamblu, exact cum v-am spus, pentru mine, nu știu, al doilea parfum se inspiră tot din original, din prima variantă, dar nu pot alege unul din cele două. Nu știu, îmi place enorm și fix twistul acesta, fix combinația aceasta de rubarbă și licii care se simt mai pronunțate, fix asta îmi place mie foarte, foarte mult în acest suvenir floral buchet. Categoric pentru mine este 10 din 10, nu are rost să spun din moment ce v-am spus deja faptul că am nevoie de o nouă sticlă în viața mea. Iar al doilea parfum, la fel, inspirat din Delina inițial, prima variantă, este un parfum care nu l-ați văzut până acum pe canalul meu de YouTube, însă am avut la un moment dat un decant, o mostră de la Dubai Collection, pentru că de acolo este, da, roș 25 pentru 10% discount. Am achiziționat un decant, pentru că da, exact ceea ce insist mereu în fiecare videoclip, exact asta cam fac și eu, da? Achiziționați decanturi, mostre și ce doriți dumneavoastră înainte de full size. Nu vă aruncați la blinduri full size. Dar, depășind momentul, vorbesc aici despre Elania de la Emir, sora lui Paris Corner, dacă doriți. Și da, se pare că mă asortez cu această Elania astăzi, care vine în această sticluță și scoatem capacul, deoarece, pentru că și fiindcă reflectă absolut tot, o sticluță foarte, foarte elegantă în opinia mea. Și da, avem și acest lăciucurel care te duce cu gândul către acel parfum din care se inspiră. Dar hai să vedem cum miroase. Ei bine, Elania, și da, și din el aplic o singură pulverizare, deoarece, exact cum v-am spus, pentru mine, atât Elania de la Emir, cât și Suvenir Floral Bouquet fac parte din acele parfumuri din categoria Beast Mode. Experiența mea proprie și personală în legătură cu aceste Elania de la Emir, aceeași poveste. Umple o încăpere, îl simt și după duș, iar ca profil olfactiv, ca parfum în sine, din nou, este extrem, extrem, extrem de apropiat de Delina, doar că twistul de aici, rubarba este ușor mai domolită, da? Dacă sunteți doamne și domnișoare și nu știu, nu vă împăcați cu acordul de rubarbă, ei bine, Elania Emir este, în opinia mea, varianta cu rubarba cea mai domolită. Iar vanilia am senzația că este mai evidențiată și, în plus de toate, bujorul de aici, nu știu cum să spun eu, se simte natural, este natural redat, cel puțin așa îl percep eu, dar în afară de izul în sine de bujor, nu știu, este pur și simplu învăluit în ceva pufos, călduros, este ca și cum ai avea un bujor îmbrăcat în cașmir, dacă are sens ceea ce spun. Dar exact cum v-am spus, și el se apropie extrem, extrem de mult de original. Este genul de, cum să spun eu, de ce le am pe ambele și de ce nu pot renunța la niciunul din ele? Ei bine, Suvenir Floral Bouquet, având acel combo de licii și rubarbă mai in your face, mai efervescent, dacă doriți, nu știu, pur și simplu îmi lasă senzația unei deline mai suculente, dacă are sens, pe când Elania de la Emir este varianta aceea, cum să spun eu, mai călduroasă, care îți lasă acea senzație de confort, pur și simplu te învăluie și îți lasă o senzație de căldură. Nu știu ce înțelegeți din ceea ce spun eu, dar pur și simplu asta este experiența mea în legătură cu aceste două parfumuri. Și da, încă o dată, ambele sunt Beast Mode și chiar dacă ambele se inspiră din același parfum, ambele au fiecare din ele are propriul său twist, iar eu nu pot alege unul singur. Nu, eu le vreau pe amândouă. Bun, trecem acum la un alt parfum care, cum să spun eu, în opinia mea,
este mai degrabă o combinație sau cred că de fapt asta este twistul acestui parfum. Vorbim despre Rose Couture de la Casa Hadlaj, care vine în această sticluță. Știți că ei au de fapt o gamă, dacă nu mă înșel, Couture, și toate sticluțele arată la fel, diferă doar culoarea imprimată pe sticlă și culoarea capacului. Ei bine, pentru mine Rose Couture de la Hadlaj nu este chiar un Beast Mode, însă este un parfum extrem de puternic, extrem de puternic, are siaj, are proiecție, are persistență, are absolut tot ce vrei tu, doar că pe pielea mea eu nu-l pot simți și după duș. Însă, mami, că știți că eu mereu testez pe cei din familie parfumurile, pe pielea mamei mele se simte și după duș. Da? Pentru că exact ceea ce vă spuneam la început și nu numai în clipul de astăzi, ci în toate videoclipurile, performanțele unui parfum depind de mai mulți factori. Ei bine, de data aceasta avem atomizor presurizat și această variantă, acest Rose Couture, nu știu, pentru mine se inspiră din Delina, varianta inițială, dar, cum să spun eu, haideți să vă vorbesc în procente, că mi-e mult mai ușor. Ar fi un 70% Delina, prima variantă, combinat cu 30% din Delina exclusiv. Eu pur și simplu așa percep acest Rose Couture de la Hadlaj. Treaba aceasta nu-mi displace, însă eu nu îl pot include nici în categoria inspirat din Delina, nici în categoria inspirat din Delina exclusiv. Exact cum v-am spus, este ca o combinație între cele două profiluri olfactive. Cum să spun eu, e genul de Delină, dacă doriți, inocent, cu trandafirei, cu tot ce doriți dumneavoastră, dar care are un suflet sălbatic și fiind de tot mai senzual, nu știu, nu-mi vine alt termen decât unul foarte aiurea în momentul de față în cap, dar cam așa l-aș descrie. E combinația aceea de fată inocentă și femeie senzuală, pe undeva pe acolo. Are ceva aici, cum să spun eu, are o dulceață aparte, genul acela de dulceață pufoasă, dacă doriți, în termeni cât de cât mai parfumistici ar fi acel mosc ambrat. Și nu știu, e ceva ce mă duce cu gândul către o felie de pară, nu mă întrebați de ce, habar n-am, dar așa resimt. Are un fin de tot, dacă doriți, un 5% subton gurmand. Fix combinația aceasta îmi lasă această senzație, da? Partea aceea pufoasă, dulceagă și o feliuță de pară. Pur și simplu asta văd. Dar, în continuare, este vizibil, dacă doriți, zona este vizibilă. Zona din care se inspiră acest parfum este destul de vizibilă. Adică dacă purtați Rose Couture, cu siguranță persoanele cu care interacționați se vor gândi ori este Delina, ori este Delina exclusiv. Din nou, depinde de percepția fiecăruia dintre noi. Pentru mine, exact cum v-am spus, 70% Delina, 30% Delina exclusiv. Dar, da, se merită și în momentul în care îl voi termina, cred că îl voi achiziționa din nou. Pentru că nu e ceva să-mi displacă. Bun, acum trecem la ceva special. Și când spun ceva special, v-am vorbit despre el în acest videoclip, nu mai știu, ori a fost unboxing, ori a fost haul, habar n-am. Dar când spun ceva mai special, fac referire la faptul că, din ceea ce cunosc eu, și mi-aduc aminte că v-am mai întrebat în alte videoclipuri, din ceea ce cunosc eu, Hawa Pink de la Zimaya, uite și cu ăsta mă asortez, parcă mă asortez mai bine cu el, Hawa Pink de la Zimaya este singura inspirație pentru Delina La Rosé
de pe piața Middle Eastern, dacă doriți. În continuare, eu nu am găsit altă inspirație pentru Delina La Rose, un alt flanker. Dacă voi cunoașteți altă inspirație pentru Delina La Rose, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii să mă documentez, să pun mâna pe un decănțel sau pe o sticlă. Ce am uitat să spun? Da, că întotdeauna eu trebuie să uit să spun ceva. Știu faptul că în afară de Souvenir Floral Bouquet și Elania de la Emir, există și alte parfumuri inspirate din Delina, prima variantă. Însă, iubesc atât de tare aceste două parfumuri încât, sincer, nu vreau nici măcar să mai testez altceva. Știu că există ceva și de la Maison Alhambra, nu mai știu și parcă mai erau câteva. Dar pentru mine acestea două sunt suficiente și la acestea două, cum spun eu, trag linie. Da? Deci nu mai vreau altceva în viața mea în afară de Souvenir Floral Bouquet și Elania de la Emir. Revenind la Hawa Pink, este acel parfum mai altfel, tocmai din acest punct de vedere. Exact cum v-am spus, este singura inspirație din ceea ce cunosc eu până în momentul de față pentru Delina La Rose. Ei bine, m-am interesat, că mai am curiozități din acestea, ce înseamnă Hawa în limba arabă. Și, de fapt, în traducerea noastră ar însemna Eva, da? Adam și Eva. Iar, ca aromă în sine, are sens acest nume. Pentru că, mi se pare, Doamne Dumnezeule, e genul acela de parfum feminin, jucăuș, romantic, dar cu ceva captivant totodată în el, e ceva ce te atrage. Este genul de parfum. Dacă iubești acordul de trandafiri, dacă iubești profilul olfactiv Delina La Rose, și spun treaba aceasta deoarece, în opinia mea, Hawa Pink este un 70% Delina La Rose combinat cu 30% Delina. Vă detaliez imediat. Dacă ești o doamnă sau domnișoară în această categorie, în această zonă de parfumuri, arome, cu siguranță Hawa Pink poate fi parfumul tău semnătură. Am consumat atât de mult din el, cel puțin în primăvară și în vară, însă chiar și acum dacă este mai rece afară, nu știu, e genul acela de parfum care îl poți purta oriunde și oricând. Și are ceva așa, nu juvenil, nu are ceva pueril în el, dar e genul acela de doamnă sau domnișoară, mereu veselă, mereu cu zâmbetul pe buze, mereu pusă pe șotii, plus că prezentarea acestui parfum este de-a dreptul top, 10 din 10, 1000 din 10 și așa mai departe. Nu mai știu, vorbeam cu cineva zilele trecute și am dat linkul pentru acest parfum de pe site-ul celor de la Parfumas, deoarece acolo l-am văzut la reducere. Și era o reducere undeva sub 90 de lei, dacă nu mă înșel, sub 90-80 de lei, oricum veți avea link în bara de descrieri. Adică pentru prețul plătit, nu știu, luna viitoare intrăm în luna cadourilor, pentru mine e the best deal. Bun, revenind la parfum, este acea versiune mai fresh, dacă doriți, mai... Îmi vine să spun apoasă, dar mi-e teamă că dacă voi spune cuvântul apoasă o să înțelegeți că e ceva apă de ploaie sau ceva diluat. Nu, este o Delina mai watery, dacă are sens. Nu este, cum să spun eu, nu resimt licii, nu resimt rubarbă. Ce resimt aici și îmi place foarte, foarte mult, este un acord, este ceva ce mă duce cu gândul către 2-3 felii de pere, para aceea zemoasă, para aceea dulceagă. Iar abia după ce resimt para aceea, treptat se simte izul de licii. Rubarba nu o percep, habar nu am dacă este listată sau nu, cert este că eu nu percep nimic. Nu este nimic ascuțit aici, dacă doriți. E genul acela de parfum lean, netted, soft, dar foarte prezent
și exact cum v-am spus, mi se pare, mai sunt câteva, dar top Easy Rich sau parfum de purtat în orice sezon și în orice context, în orice ocazie, acesta ar fi Hawa Pink. Adică, nu știu, mie personal, exact cum v-am spus în alte videoclipuri, ca să înțelegeți ce înseamnă Easy Rich pentru mine, dacă aș lucra undeva la un birou înconjurată de lume, da? La o corporație sau ceva, nu ar fi prea mult, nu ar fi prea mult să port acest parfum, dar în același timp, dacă aș ieși seara cu fetele sau cu iubitul sau cu familia sau așa mai departe, din nou nu ar fi prea puțin. Mi se pare extrem, extrem de versatil, iar ca profil olfactiv este destul de apropiat de Delina La Rose, twistul său fiind fix partea aceasta. Are și ceva din Delina prima variantă. Bun. Acum, trecem la partea Delina exclusiv. Și avem două parfumuri. Unul care a fost preferatul meu în ceea ce privește acest ADN olfactiv și al doilea care l-a detronat pe primul. Și astăzi sunt plină de logică. Dar înainte de toate îmi cer scuze, nu știu, de la un timp, pe măsură ce vorbesc, am senzația aceea de gât uscat și ca să evit să nu tușesc, sunt cu butelca lângă mine. Bun. Haideți să începem cu cel care a fost preferatul meu în ceea ce privește ADN-ul Delina exclusiv și vorbim aici despre Armaf Club de Nuit White Imperial, care, acum, scuzele mele, dar trebuie să am și eu problemele mele în fiecare videoclip și în videoclipul de astăzi am o problemă cu această sticlă. Deci este hidoasă. Nu știu, am văzut și eu atâtea TikTok-e, am văzut și eu atâtea clipuri, am văzut, adică cu ceea ce au prezentat cei de la Casa Armaf anul acesta la Beauty World. Deci oamenii sunt extrem de creativi. Oamenii au idei frumoase, oamenii fac sticle faine. De ce au pus acest parfum în sticla asta hidoasă? Eu nu înțeleg, deci este oribilă. Ca de altfel, toată gama Club de Nuit vine în aceeași sticlă. Nu știu ce au vrut ei să facă cu acest capac, să imite un zar, nu știu, cu treaba aceasta. Da, în fine, gata. Mi-am spus Sofu, v-am făcut capul calendar, hai să vorbim despre parfum. Ei bine, Armaf Club de Nuit White Imperial. Ai aici lici și bergamot în deschidere, însă nu este nimic ascuțit dacă doriți. Ai și combinația de trandafir și bujor. Bujorul mi se pare ușor mai domolit, cel puțin așa îl percep eu. Însă, pe măsură ce se dezvoltă, vedetele acestui parfum, în opinia mea, sunt acordul de vanilie și acordul acela de mosc ambrat, mosc pufos și dulce. Iar, nu știu, twistul de aici, twistul acestui parfum, în opinia mea, constă în acordul acela de mosc ambrat, da, moscul acela pufos și dulce, combinat din nou cu ceva, exact cum vă spuneam la Elania Emir, genul acela de aromă care te duce cu gândul către un pulover din cașmir. Izul acela, cum să spun eu, o să spui ce conexiune faci tu între o aromă și o chestie pe care o atingi, ceva palpabil. Nu știu, așa mă duce pe mine gândul. Cu gândul. Are partea aceea pudrată, mai in your face, dar nu este pudra aceea de make-up, ci mai degrabă e partea aceea pudrată care te învăluie și îți conferă așa senzația aceea de confort, de căldură și așa mai departe. Și el face parte, la fel precum Souvenir Floral Bouquet și Elania de la Emir, și Armaf
Club de Nuit White Imperial. În ceea ce privește performanțele, nu am absolut nimic ce să-i reproșez. Este Beast Mode, da, se simte pe pielea mea și după ce fac baie, duș și așa mai departe. La fel, umple o cameră, are siaj, are proiecție, are persistență, are absolut tot ce vrei tu. Și da, o bună perioadă de timp a fost parfumul meu preferat, din ceea ce, cum să spun eu, chestie pe care trebuia să o spun de altfel de la bun început, trebuia să menționez. Dintre Delina, ADN-ul Delinei, da? Delina la Rosé și Delina exclusiv, preferata mea, parfumul în care mă regăsesc eu cel mai bine, dacă doriți, este Delina exclusiv. Pentru că e mult mai învăluitor, e oarecum are ceva feminine dark energy, cum se spune, are acolo un ceva. Plus că are și adierea aceea fiind de tot de tămâie. Apropo, adiere fiind de tot de tămâie pe care, din păcate, până să se așeze acest parfum, până să aibă acea perioadă de macerare, maturare și ce mai doriți dumneavoastră, eu o resimțeam din plin. După ce s-a așezat, nu prea se mai simte la intensitatea pe care mi-o doream eu sau la intensitatea pe care o plăceam eu. Dar e undeva pe fundal mai degrabă o adiere. Dar avem Rua de la Paris Corner. Slavă Domnului! Ei bine, Rua de la Paris Corner pur și simplu l-a detronat pe Armaf Club de Nuit White Imperial. Pentru mine, strict pentru mine și pentru gusturile mele. Și îmi place atât de mult Rua încât, da? Să ne înțelegem. Da, eu când îmi place, mie când îmi place un parfum, eu mai adun o sticlă. Mai adun o sticlă, o mai adun și pe a doua, tot ce se poate. Pentru că atunci când, și mă umflă râsul că mi-a spus cineva, nu mai spune în clipuri că ești oversprayer. Zic, ok, și cum să spun? Spune că ți aplici parfumul în stil Dubai. Pentru că știți că în Dubai ei când se parfumează își fac baie în parfum. Bine, lăsând acum gluma deoparte, e adevărat, eu pulverizez extrem de mult. Și pe piele și pe haine. Cel puțin acum, în vreme rece, e teroare. Deci eu iarna, toamna și iarna consum foarte, foarte repede parfumurile. Dar, revenind la Rua de la Paris Corner, cea mai nouă inspirație pentru Delina exclusiv, ei bine, aici parfumul în sine, toată combinația, tot ceea ce se întâmplă aici, am senzația, nu știu cum să spun eu, este mai clar, Doamne, acum se simte și în cameră, scuze, este mai limpede lucrat, e mult mai rafinat față de Armaf Club de Nuit White Imperial, cel puțin din nou în percepția mea și după simțurile mele. Rua de la Paris Corner este o inspirație mult mai apropiată de Delina exclusiv, iar twistul acestui parfum constă într-o atingere de caramel. Ai toate notele, ai toate acordurile, cel puțin se resimt, da? Se resimte același profil olfactiv, însă în momentul în care ajungi cu nasul la acordul de vanilie, pentru mine vanilia de aici are ceva topping de caramel. Și când spun topping de caramel, nu mergeți cu gândul către caramelul sărat. Nu, sub nicio formă. Este caramelul clasic, dacă doriți, de la Starbucks, ca să vă dau așa indicii, să înțelegeți mai bine ceea ce percep eu într-un parfum. Nu știu, ai trandafirul acela pudrat, însă nu este la fel de pudrat precum Armaf Club de Nuit White Imperial. Dacă ai acest parfum și mai puțin și îl vei termina și nu știi dacă să-l alegi în continuare pe el sau pe Rua de la Paris Corner,
în primul și în primul rând, ia un decant din Rua, nu sticla full size. Iar, în al doilea rând, dacă ți-a plăcut partea aceasta mega pudrată, ei bine, nu o vei găsi aici. Este exact cum v-am spus, ai trandafir pudrat, însă nu este intensitatea din Armaf Club de Nuit White Imperial. Acea intensitate, acea pudră dusă la extrem este specifică, este twistul acestui parfum. Pe când twistul din Rua, de la Paris Corner, exact cum v-am spus, este acordul acela de vanilie cu ceva topping de caramel. Pentru mine și acesta este Beast Mode, da, categoric, de aceea am ales să-mi fac backup pentru el și nu pentru Armaf. Bine, exact cum v-am spus, ambele, să rectific, ambele sunt Beast Mode. Ambele pe pielea mea se resimt și după duș. Însă, știți că eu am o slăbiciune în ceea ce privește vanilia, iar vanilia din Rua cu acel fin de tot topping de caramel este fix ceea ce trebuie față de vanilia pe care o resimt aici. Aici ai vanilie pudrată, pudrat la next level, iar aici ai vanilie cu caramel. Ce alegi tu este strict plăcerea ta, vorba aceea, tu porți ceea ce alegi, nu eu. Eu am ales Rua pentru că a mine îmi place. Și da, 10 din 10, da, atrage complimente, atrage priviri, performanță bună, siaj bun, de fapt extra bun din moment ce este un Beast Mode. Iar acum am ajuns la partea cu mențiuni speciale și am două parfumuri. Voi începe cu unul la care momentan nu am backup, dar nu e vremea trecută, nu e timpul trecut, și fără nicio altă introducere, Rua Radiant Roses. În afara faptului că sticluța este aceasta, da? Deci nu am, și da, aceasta este dauna care i-am dat-o și da, într-adevăr, necesită urgent un backup din acest parfum, deoarece Rua Radiant Roses, din nou, pentru mine, pentru gusturile mele, pentru ceea ce prefer eu la un parfum, pentru felul în care îmi place mie să miros, Rua Radiant Roses este un parfum ce eu una îl pot purta primăvara, vara, toamna, iarna. Este, dacă doriți, de ce l-am introdus în acest clip ca mențiune specială? Ei bine, Rua, nu, ăsta l-am parfumat, luăm altul. Rua Radiant Roses are trandafirul din Delina, prima variantă. Doamne Dumnezeule! Deci e atât de superb. Apropo, nu are absolut nimic Middle Eastern. De fapt, am omis să vă spun nimic din cele menționate până în momentul de față. Nu are absolut nici cel mai fin is Middle Eastern. Rua Radiant Roses este precum îți spune numele. Este luminant, este luminos, radiant, vreau să spun și mi-a ieșit luminant. Este luminos, este radiant, este oarecum strălucitor, cum ne arată sticluța. Ai, exact cum spuneam, ai trandafirul din Delina, însă până aici, da? Strict trandafirul din Delina este ceea ce m-a determinat pe mine să-l includ în clipul de astăzi, pentru că, în opinia mea, nu este inspirat nici din Delina, nici din Delina La Rosé, nici din Delina Exclusiv și nici din... Mă mai întrebase cineva dacă are vreo treabă cu Oriana. Presupun că datorită culorii sticlei și a ciucurașului. Ei bine, nu are nicio treabă nici cu Oriana. Dacă ar fi să-l încadrez într-o categorie, nu știu, e ca și cum ar fi un flanker care încă nu s-a lansat pe piață al Delinei. De ce spun asta? Pentru că, exact cum v-am spus, are trandafirul din Delina, însă mai ai și ceva acord floral, da? Trandafirul de aici nu este singur, dacă doriți.
Scuze. Da. Da, ei bine, nu o să tai partea asta, rămâne așa. Unde rămăsesem? La trandafirul din Delina. Este trandafirul din Delina, însă nu este singur. Este ca și cum în spatele lui, resimt ca și cum în spatele acelui trandafir ar fi un buchet de flori, însă nu este ceva pe care eu să pot pune degetul. Adică nu vă pot spune, în afară de trandafirul din Delina, resimt tuberoză, iasomie și nu mai știu ce, magnolie, vă dau un exemplu. Nu. Este un acord floral în spatele acelui trandafir, ceva nedefinit, dacă doriți, pentru mine și pentru nasul meu, da? În momentul de față, încă nu am ajuns la acel nivel încât să disting ce este, da? Nu recunosc. Nu recunosc pentru că totul este extrem de compact și extrem de bine legat, dacă doriți. E genul acela de aromă densă. Și când întâlnești o aromă densă, e cam greu să o descompui, zic eu. Cel puțin asta mi se întâmplă mie. Dar este o Delina gurmandă, dacă doriți, pentru că, Doamne, și cred că mă repet a 7-a oară, avem trandafirul din Delina, dar ai și ceva ciocolată, ai și ceva ce pe mine mă duce cu gândul către zahărul brun. Și o să mă întrebați de unde și până unde zahăr fix brun, de ce nu e alb? Ei bine, la mine în casă nu prea se consumă zahăr alb, am decât zahărul acela alb cubic pe care îl punem în ceaiul negru. Se consumă mai multă miere, sinceră să fiu, și uneori zahăr brun. Iar zahărul brun are alt iz la nas față de zahărul alb. Iar ceea ce resimt eu aici este, exact cum v-am spus, ceva ce mă duce cu gândul către zahăr brun. Ciocolată, exact cum v-am spus. Nu știu dacă este ceva portocală pe undeva pe aici, dar nu e ceva in your face, nu e ceva astringent, nu e ceva mega citric și așa mai departe. Dar în bază este acel mos cambrat, fiind de tot pudrat. Pe ansamblu, exact cum v-am spus. Și acest Rua Radiant Roses este la fel de beast mode precum surioara sa Rua. Nu am ce să-i reproșez și da, l-am introdus în acest video exact din acest considerent. Pentru mine este trandafirul din Delina acompaniat de ceva gurmand. Ciocolată, zahăr și așa mai departe. Categoric un 10 din 10 pentru mine și categoric urmează încă o sticlă. Să fie acolo, maică. Ultimul, dar nu cel din urmă, vine de la Otori My Perfumes și se numește Jazeera. Și da, și lui i-am dat daună. Acesta vine în cantitate de 85 de mililitri. Și de ce l-am inclus eu aici? Ei bine, Jazeera pentru mine este ca o combinație, da, între Delina la Rosé, are și ceva, are și acordul acela misterios din Delina exclusiv, însă ai ceva piper aici, da, ca twist. Haideți să recapitulez ca să mă adun, de fapt nu să recapitulez, ca să înțelegeți ce și cum. Este un trandafir, este un parfum care trece prin toate cele 3 faze ale Delinei, Delina la Rosé și Delina exclusiv, iar twistul acestui parfum constă într-un acord de piper pe care eu îl resimt în deschidere și pe măsură ce se dezvoltă apare un iz de șofran. Iar izul acesta de șofran, nu știu, dacă nu-ți plac parfumurile cu șofran, nu te încumeta să achiziționezi full size acest Jazeera de la Otori My Perfumes. Pentru că mie șofranul de aici îmi place, nu mă deranjează, mie oricum șofranul în parfumuri îmi place. E drept, nu mi-a plăcut dintotdeauna, însă în momentul de față, da, am parfumuri cu șofran care îmi plac foarte, foarte mult. Dar șofranul de aici nu este genul acela de șofran timid, dacă are sens.
și are ceva subton de piele. Șofranul de aici, pentru mine, pentru percepția mea, este ca și cum vine la pachet cu un fin acord de piele. Piele naturală, nu piele întoarsă. Dar către dry down-ul final și acesta devine ușor, cum să spun eu, cremos, ușor ambrat, ușor dulceag. Dar cu siguranță, nu știu, este acesta și Rua Radiant Roses, că logic, de aceea sunt și mențiuni speciale. Sunt acele parfumuri pe care le poți alege, eu știu, dacă ai purtat, nu știu, ai purtat foarte mult ADN-ul Delina și în continuare îți place acel trandafir din Delina, însă vrei să miroși altfel. Eu cred, în opinia mea, că ar trebui să îți iei câte o mostră din aceste două parfumuri. Pentru că, exact cum am spus, dacă iubești trandafirul Delinei, Rua Radiant Roses ar fi mult mai ușor de plăcut față de Jazeera. Mie una personal, ambele îmi plac în egală măsură. Rua Radiant Roses este acel parfum care atunci când îl port, nu știu, eu mă simt feminină, fiind de tot sexy și așa mai departe. Jazeera este acel parfum care, datorită acordului de șofran, cu acel subton de piele, cel puțin așa percep eu, nu știu, este pentru acele zile în care încrederea în sine e la nivel maxim, da? Genul acela de parfum de femeie hotărâtă, ca să fiu mai explicită cât de cât. Bun, dacă ar fi să fac un clasament, nu știu, în ceea ce privește Delina OG, prima variantă, exact cum v-am spus, nu pot alege unul din acestea două. Dar, cu siguranță, ceea ce vă pot spune este faptul că, exact cum v-am spus, Suvenir Floral Buchet mai are foarte puțin, urmează să-mi cumpăr categoric încă o sticlă, iar același lucru se va întâmpla și când voi ajunge la același nivel și cu Elania de la Emir. Cu siguranță le voi cumpăra din nou și din nou de fiecare dată când le voi consuma. Acesta, Mascoture de la Hadlaj, fix partea aceea, fix twistul acela fiind de tot gurmand, pentru că da, eu sunt o iubitoare de parfumuri gurmande, îi mărește posibilitatea de a fi achiziționat din nou. Hawa Pink, nu stau la discuții, deci Hawa Pink, exact cum v-am spus, eu una personal îl pot purta în orice sezon, iar pe timpul verii este singurul parfum cu trandafiri pe care eu îl port. Mint. Mai este Ahmed Al Maghribi Bidune Sam. Bidune Sam de la Ahmed Al Maghribi și Hawa Pink de la Zimaya, singurele cu trandafiri pe care eu le port vara. Dintre acestea, în ceea ce privește ADL-ul, de fapt vreau să spun, ADN-ul Deline exclusiv, cu siguranță Rua, da? Deci am luat și Becca pentru el, nu stau la discuții. Iar acestea, v-am spus, nu mai are rost să mă repet, testați de cant înainte. Bine, e chestie valabilă pentru absolut toate. Testați înainte de achiziția full size. Bun. Sper că nici astăzi, sper că astăzi nu am filmat degeaba, cum am făcut-o ieri. Sper că atunci când voi edita acest videoclip mă voi și auzi și dacă ați reușit să rămâneți alături de mine până fix în acest minut, 48 și 56 de secunde, să rămână mult. Lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii, nu știu, dacă aveți sau ați testat vreunul din aceste parfumuri și de altfel, insist, dacă cunoașteți alt parfum inspirat din Delina la Rosé, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii. Vă mulțumesc din suflet, vă pup tare, tare, veți avea toate linkurile necesare în bara de descrieri și până data viitoare vă îmbrățișez, vă doresc zile
Nu mai zic nimic de vremea de afară, că pur și simplu mă deprimă. Nu mai spun că am dureri de cap datorită vremii de afară, că eu sunt mai meteosensibilă. Așa, dar vă doresc zile minunate și neapărat pline cu parfum. Parfumate, adică. V-am pupat! زبان من شرف آمد.